Pe lângă o parte din bugetarii și pensionarii, și minerii din CEO au rămas cu cardurile goale de sărbători. Aceste sărbători pascale sunt totuși influențate și sunt sub spectrul neîncasării salariilor, așa cum oamenii erau obișnuiți. Așa cum știți, devenise o cutumă în România ca în preajma sărbătorilor oamenii să-și primească salariile înainte de sărbători. Și din punctul ăsta de vedere, anul ăsta nu s-a mai întâmplat așa. Primul anunț a fost făcut de primul ministru că pensiile nu mai vin înainte de sărbători. După aceea am aflat, dar că se dau salariile în sistemul public. După aceea am aflat că nu toți salariații din sistemul public primesc salariile, ci doar cei de pe listă. Lista a fost făcută așa cum a fost făcută. Profesorii se pare că nu-și primesc salariile și alte categorii de funcționari nu-și vor primi salariile înainte de Paște. Am aflat că, de asemenea, la Complexul Energetic Oltenia nu vor fi plătite salariile înainte de Paște. Nici tichetele de masă, se vor da numai acele tichete cadou de sărbători. De altfel, liberalii susțin că plățile nu au fost făcute pentru că nu au fost tipăriți fluturașii de salarii, ci pentru că nu sunt bani la buget. Opoziția vorbește despre o perioadă grea ce urmează să vină. Ceea ce este clar, pentru că nu sunt bani. Credeți că salariile, pensiile nu au fost date înainte de Paște pentru că chiar n-au avut timp să tipărească fluturașii? Nu. N-au bani. Suntem într-o gaură enormă cu bugetul de stat. Nu sunt bani, așa, n-au bani. Dar ei continuă să mintă, pentru că până la urmă asta e tot ceea ce cer. Nu, îi spuneți adevărul. Nu avem bani să plătim salariile. Măcar oamenii să știe cum ați guvernat țara. Pentru majoritatea bugetarilor, salariile vor intra după mini-vacanța de Paște.